Ui, salutare în a doua parte din Survivor. Da, Împreună cu... bă, mi se ce tu ești prost? Ce? Mi se împută tot chestul. Tot ce Stai este? că tot chestul, da, stai să pun aici în chest toate. Bă, cât lemn, ai nevoie de lemn. Am... Da, mai dăm. Da, tu poți să iei din game, deci, fără discutare. Am și 3 diamond. Dă și mie unul. Bă, de ce să-ți dau unul? Pentru că o să facem trânăcop și ne ducem la minat. Stai puțin că eu mai am nevoie de date, de stejar. Bă, hai că ești mecher. Ce fac aici? Dar știi că putem să dăm pe hardcore. Da, nu. Game mode 3. Da, hard ăla, nu-i hardcore, ăla e hard. Hard și hardcore sunt diferite. Ai lână? Ce să mă uit? Mă uit în chest. Dă-și mie un chest. Am un lână. Dă-și mie un chest. Na, stai puțin. Bă, nu te uita! Îți iau un chest, că și eu am nevoie de chest. Ia. Cop. Yay! Uitați ce frumoasă e casa mea. Nu l-am obținut dintr-o, cum se cheamă? Din frunze Din templu. A, eu ți să-i lâna. Nu. Da, aia... Game mode 1, vreau să iau puțină lână. Bă, poți să tunzuile, da, n-ai... Unde vezi? Băi, deci e perfect ăsta pentru casa, mă, degeaba să știu că nu e perfect, deci e perfect, fix așa îmi trebuie. Ok, avem 3 lână. Facem un crafting table. Ups. 2 și 10. Pune mă 2,20 că mai rămân o grămadă de alea care nu se fac. Ok. Așa e cel mai bine. Avem și grâu. Bun. Mă întreb dacă putem să facem scări din stejar. Nu merge. Ori de stejar? Da, scări. Da, merge. Dar doar cu moduri. Scări de stejar, bă, merge, ce ai? Încearcă tu să faci. Ce mă, bă, acum, ce crezi că făcut acum ca să urc sus? Scări de frunze. Da, mă. Dă Faci și armată acolo, ce faci acolo? Faci armată? Nu scări de astea, mă, scări din frunze. Păi trebuie cu mod cu scări din frunze, înțelegi? Pleacă de ci. Tu te-ai făcut de astea și asta e. Avem și un furnal. Yay! E un furnal sus, bă. Da, de ce mi luași? Nu e al tău, Dar lui cine? e al meu. Eu l-am făcut. Da, dar tu ai chiulit copacul ăsta. E puțin trala copacul ăsta. Tu l-ai făcut așa? Nu. Ce, mă? Un pic. Un pic, a? Un pic. Mă, te superi. Pe bune ai băgat creativ. Da, să-mi iau forfică. Trebuia să zici mie că aveam eu. Nu mă interesează. Și după facem un concurs care e cea mai mișto casă. Nu, mă, că așa. Noi facem, bă, deci facem un drum așa, știm. Știi, facem un drum ca am văzut... Vreau să văd dacă mi-a crescut recolta. Ce recoltă, mă, că aia și a mea? Asta e a mea de aici, de lângă apă. Da. Eu am acolo la villageri. Ce zici tu că asta e a ta? Aia Asta e a mea, de la ce ai? villageri. De la villageri. Aia de la villager e a ta, dar asta e a mea de aici. Să vezi acum cum fac. Ce mișto a ieșit casa mea, serios. Chiar a ieșit mișto casa mea. Fac o grămadă de etaje. Dacă vreți să vă faceți și voi fără game mode, să vă luați frunze, să vă faceți cu ajutorul, să vă luați 2 iron și să faceți o foarfecă. Uitați cum o puneți. Puneți un iron aici și un iron aici și vă faceți o foarfecă. Crezi că cine nu știe, bă?
Păi, depinde, eu acum am făcut un fel de tutorial cum să-ți faci o foarfecă. Dar cum vezi, bă, că-mi dai o game mode? Modul tău de joc a fost setat la modul creativ. Și cine zice că a fost modat? Torge Bosen. Bă, dar mai enervează Lanuță sau ce n-ai bai acolo? Ok, deci acum am făcut primul etaj. Acum acoperim cu... Bă, Gigi, cum o să arate? Deci, doamne, eu să-mi fac cabanuță mică, să zicem. Că-mi fac. Aia. Dar să vezi ce mișto îmi fac eu acum. Da, tu o să te duci să mănânci? Dar să vezi ce mișto fac eu aici. Deci, Lasă-mă în pace. Dar tu ai venit la mine cumva să-mi... da, vezi? da. Nu, am spart din greșeală. Da, prea multe. Lol. Câte ori, bă, sunt? Deci, am spart un bloc și s-a spart 3 blocuri. Deci, am apăsat pe un bloc și s-au spart 3 blocuri. Pune alea pe jos, că pune castrol. Ok, mai avem o parte. Dar știi de unde poate să se spawneze mobi? Da, poți să faci un spawner de mob foarte ușor. Nu de acolo. Știi că în templu e numai... Negură. Da. Sau acolo mina aia de jos. De unde am Da. făcut-o eu. Game mode 1, se iau puțin lemn. Ce lemn, bă, vină încoa să-ți dau, că am o grămadă. Am vreo 10 stecuri de lemn. Eu vreau game mode de junglă. Că n-ai, bă, eu nu iau de junglă. Eu treceai până acum decât cu farfecile și torțe. Aia e. Bă, ai, oprește filmarea că mă duc până la masă. O, bine. Deci cam aici cu al doilea episod de Survivor single player. Da, Bă, hai. de aici. Da, știi ce facem? Hai, bine, vine acum. Bă, stai puțin. Bă, da, să dai timestamp de, știi cum se scrie? Da, știu. Dai să Uite așa. Stai, dar să nu scrii. set, dai. Nu merge. Mă, știi cum scrii? Time, set, dai. Gata. Da, așa scrii. Uite, eu stau AFK. Da? Când vezi că se negurează, să Scrie faci. bară AFK ca să fie AFK. Adică să nu vină nimeni pe mine. Păi da. AFC. Nu merge, bă. Slash A. AFK. Da, nu merge. Hai, vin imediat, bă, hai că mă duc. Bine. Cam Cam atât pentru acest episod. Vă rog, lăsați un like și tot ce se poate. La revedere. Hai, mă duc la masă. Bye bye. Multă baftă. La revedere.